Well, there's no problem. If you had a gun, shoot him in the head. Salutare și bine ați venit! Azi avem un Mercedes E400 Coupe din 2017, 3000 benzină, 333 de cai. Bă, poate nu sunt suficienți, te-ai gândit la treaba asta? Pentru că nu sunt suficienți, mașina va merge la soft, dar înainte de soft a fost la noi la o constatare, am identificat niște probleme, chiar dacă e destul de nouă mașină, și astăzi le vom remedia. Pe lângă asta, vrem să întrebăm pe fiecare dintre băieți care este garajul lor ideal, format din 3 mașini, dar bugetul să fie nelimitat. Începem cu ce anume? Hai să băgăm mașina. Te-am luat pe nepusă masă, garajul ideal, 3 mașini. Audi A8, Lamborghini Urus și M8 Competition. Mă, nu cred că de repede, eu m-aș gândi jumătate de oră. Le-a pregătit de mult. Le-am pregătit, Ca jur. mine, jur. Păi Audi A8 știu să-l spun și din somn. Lamborghini Urus e mașina pe care aș alege-o. Dacă ar fi să am o singură mașină toată viața, aia ar fi singura mea mașină. Și M8 Competition, pentru că BMW e marca mea de super, evident. Deși astăzi suntem într-un Mercedes. Eu m-am blocat de cât de repede a zis el, nu vă cred. Dar astăzi am venit să facem, cred că, prima reparație adevărată la mașină, pentru că ăsta este singurul lucru care s-a stricat, între ghilimele. Da. Nu am venit chiar cu el stricat, însă am venit înainte de momentul în care nu se mai putea face nimic. Și am aflat asta în momentul în care am venit pentru o simplă verificare, pentru că nu îmi dădea niciun semn, noroc că l-am avut aici pe domnul Vali, care a depistat problema înainte să ajungă în șanță. Nici așa. Să nu exagerăm, dar oricum e bine să mai faceți câte o verificare preventivă din când în când, pentru că până și la o mașină atât de nouă pot apărea chestii. Alex a venit, am depistat niște probleme, o să le vedeți imediat pentru că o să intre mașina în lucru și nu tot timpul trebuie să veniți când se aude un sunet urât, odios. Și pe lângă asta, ca de fiecare dată am apelat la băieții la coastă pentru o revizie, schimbul uzual de ulei și filtre. Eu de obicei îl schimb la 10.000 sau 8.000 de kilometri în funcție de cum am mers cu mașina. Ultima oară am mers puțin mai agresiv pentru că doar ce am pus noua evacuare al Matrix și am alergat-o puțin cam mult. Însă de data asta nici măcar nu am atins 8.000 de kilometri, cred că are undeva pe la 7.000, dar pentru că urmează să-i fac un soft mașinii și pentru că urmează să o forjez destul de tare în perioada următoare, pentru că vreau să văd noua performanță a mașinii, am ales să facem iar schimbul de ulei și filtre mult mai devreme. Prefer să le schimb mai devreme, deși mașina asta îmi cere în bord din 15 în 15.000, probabil crede că suntem în Germania sau undeva. Da, bine, cred că nu știu unde ai ajuns. Sunt mașini la care zice și 30, adică e vorba de cum e setat. Cred că poate să zică și 50 dacă Eu și la BMW făceam mereu schimburile din 10 în 10.000, nu știu, așa am rămas cu impresia că e mereu bine să ai așa totul e bine. fresh. Nu e impresie, e bine. Prefer să schimb din timp un ulei decât să schimb alte piese mai scumpe. Mai spre tine că o să dau pe tine. Alex, dă-te cu camera de acolo. Deci noi suntem undeva spre galben și scrie pe ele, fii atent. Ca să-ți arăt acum imediat, stai să vedem grosimea. Și spunem la client așa. Dragul nostru client, mai aveți plăcuțe pe spate fix 5 mm. Cât mai are plăcuța de funcționare. Ținând cont că este pe cotă galbenă, adică nu este, era 12, deci 12 era standard, maximum, da? Tu nu ai 12, tu ai fix 42% aproximativ. Atunci când o să schimb plăcuțele, schimb cu plăcuțe. Sau? Eu așa, Sunt în cotă, dacă vrei la măsoară. Da? Da. Salut, la mulți ani! Avem de reparat o mașină. O mașină cu 4 roți, un W238. Că e coupe. E coupe, da, corect. Bun. Și avem de schimbat două brațe. Unul dintre ele joacă foarte tare pe partea asta aici. O să vă prezentăm acum un joc. Isam, vrei să ne ajuți, te rog frumos? Se vede? Și vom schimba braț inferior, parte printre amortizori și braț inferior, parte dinspre față, pe partea dreaptă ambele brațe noi.
revizia de filtre și ulei. Ce mai avem usta? Și avem și Furtunile de frână. Furtunile de frână. Filtrele le are Sport, le-am curățat, le-am spălat. Sunt la uscat pe calorifer, după care le o să le dăm cu ulei. Și hai să-ți arătăm piesele. Uleiul, furtunile de frână, brațele, Alin, Mihai, Gabi, Bali, Uisam, mașina. Un filtru de polen. Să-i dăm bătăi. garajul ideal, 3 mașini. Ale mele personal? Și bugetul nu e o problemă. Bugetul nu, adică nu există buget. Pe persoană fizică la Iulică, 3 mașini. Geu, AMG. Geu. Mercedes, Bun. G-Class, AMG, clar asta pentru mine e... Nu o să vă mint, dar pentru mine garajul ideal înseamnă și o dubă. Deci, Da, ce dubă? un un Volkswagen, un transporter, Ok. ceva să-mi folosească la pescuit. AMG. Nu, acolo, Volkswagen AMG. acolo dacă se poate să fie 3000 V6, ceva, 2000 diesel merge la pește să te scup, așa. Păi da, teoretic dacă bugetul nu e o problemă, te gândești că nici la... Da, e o nu, problemă. adică gen the sky is Deci the când limit. o dai acum două, adică nu te Orice, încurcă. da. Deci cel mai șmecher teu care se găsește pe piață la ora actuală, motorizarea să fie bombă, lăsat așa, cum trebuie, cu perne ca să fie șmecher. Și a treia mașină, un urs. Un urs, 4x4, V8, cam așa, să-ți faci bătrânețe acum ar veni pe stradă. Cam astea sunt, deci Geu, Deci Teu, BMW, Mercedes BMW. Și Volkswagen. și Volkswagen. Ok. Acum e să spuneți unde semnez. Dacă e așa. Garajul ideal, 3 mașini. Nu contează bugetul, e du-te rachetă. Vezi că Iulica a început 2 Iulica a început 2-0 și el spui, dacă bugetul nu e o problemă, nu e nici la... Lancer Evo 9. Iulica ce că e, am uitat. Am trecut peste ceva, bă, mea. Japoneze! Supra MK4. X5M. Geo. Bă, când amesteci X5M, MX5? X5M, de aia. Deci la Supra mai pierdut, eu la Supra era mai cea așa tare. Da. Am uitat de Supra, îmi pare rău. Dacă se poate, la mine o derogare pentru 4 mașini. Nu. Nu merge, sta de comandă deja. Aoleu, i-am zis. Gata, brațele le-am dat jos. Am încercat un pic să simulăm jocul, dar nu e ca pe mașină când trage acolo cu liverul, dar se simte la mână. Așa nu se mai vede pe cameră cum joacă. Și începem să montăm brațele cele două noi. Dar ce face aici, Nea? Ai un pivot vechi care să poți să-l scot, să poți să bag pivotul nou. Nu am cum să-l depresez de aici, așa că o să-l tai, îl bag pe partea asta și bag cu presia pe cel nou. Deci muncă ușoară. Da. Vezi dacă freacă mâța în continuu. Garajul ideal, 3 mașini. Buget nelimitat. Escalad. Ok. Ce-a zis? Escalade. Ok. Am auzit de la Dragoș, a zis ceva Supra. Da. Toți pe Nu, Lexus nu, stai că îți mai dăm niște secunde, dar zi ceva LX acolo. 600H, Frumos. Ok. place. Și ceva Super Sport GTR. Care? Ultimul. Dacă n-am buget, Mai avem un coleg, vrea să zică și el acum. W124 E500, R34 Skyline și RS6 Audi. Ce gen? Ultimul? C8.
Ultimul, adică. Da, Ok. gata. Vreți pauză un pic. Da. Ceva foarte important. Ceva foarte important. Aveți noroc că sunteți amândoi. Păi, Garajul ideal, 3 mașini la fiecare. 3 mașini. Bugetul nu e o problemă. Și a doua. W8, Corrado VR6 și W212 350. Asta e. Da, nu e 500, nu nimic. Stai să vă dau numărul. De mers în fiecare zi. Ia zi, Mihai. Un A4 B7, un RS2 Audi și un Skyline R32. Păi a 4 G3. 7 ca RS4, că dacă tot nu... Ok. Nu, zic că ăsta al meu Dacă rămâne avem la bani, mine. Și ultima ce a zis? Un Skyline R32. eu am SR34, ești bine. Dragoș. Că nu, Gabi a zis 35. Ah, Găbiță. Dragoș are Supra. Hai zi-o și papadra, că tot e... Că mi-am dat seama că m-am dus numai pe... Nu mă, dar am zis, băi, ce panorame să... Nu mă, dar am zis doar din Nemția și nu e ok. Ok. Ceva japonez. GS 400, GS 500, ceva, un Lexus. Tu ia niște Ceva. litere, pune niște cifre lângă și... Nu cred că începeți cu net acum. Garajul ideal, 3 mașini. Buget nelimitat. Doar 3! Ce țăran, nu cred. Doar 3? Deci, Buget nelimitat. nelimitat. Alina a fost supărat că a fost bugetul nelimitat. BMW M3 E36 32 Evo 321 de cai. frumos. Mergem și pe un SUV, luăm un X5M un E70. Ok. Că trebuie să ai și ceva de drum, în drumuri grele. Sunt puțin decis între Toyota Supra MK4 și un R34. Eu am zis R34, Dragoș Supra. Hai mai zi ceva. Subaru Impreza, Ar vrea să mai zică niște litere, niște cifre, ceva. da, cam Supra. Bine, o Supra, hai să îi luăm omului acum 3 mașini. Dacă ipotetic vorbind ai avea toți banii din lume, Nu m-am gândit la asta ca să pot să te răspund. tocmai aia e faza tare. În primul rând aș vrea să am un SUV, mișto. Perfect. Deci un SUV. Ce înseamnă un SUV? Ar trebui să fie... Nu. Bentley-ul. Dacă ar fi așa, aș vrea să am de la Bentley. Taiga? Hai că Gata. așa o las. Ar fi un Bentley, ceva... Ok. Continentalul ăsta nou are, dacă nu mă înșel, 600 și ceva. Mă uitam ieri pe net. Așa. Și a treia mașină... Hai să mă gândesc dacă nemțească sau italianească. Japoneză? Fii atent, hai mă să-i dăm lui Vălică că l-am luat tare. Da, da, Hai să-i mai dăm un pic să se gândească la ultimul. Îl mai lăsăm un pic? Perfect. Și mai spre finalul lucrării ne zice, ca să se gândească serios la culoare, la roți, adică... Am și o șansă. Glumește, Vălică, lasă culorile și... Dragoș, ia zi-mă, ce... Am auzit că vrei să... Deja Da, vreau nici n-ai să- luat-o bine, deja vrei să o vinzi? Vreau să vând o mașină din garaj, gata. Consum cam mult, am mers cu ea, mi-am făcut amblaua. Cam aia a fost. Vreau să dau Supra, băieți. Gata. Cine vrea să o cumpere, dau la bani buni. Da, mă, dau Supra, nu mai, gata. Și mi-au RX-7. Am un vegan de vânzare, face. Gata, m-am hotărât. Ia vină lui Sam, încoace. Să știu dacă îți dau GTR-ul. Jucăm și noi un joc, altceva nu avem ce să facem aici. Fii atent, e foarte. Nu. Dacă ai avea un buget nelimitat, deci nu contează, nu 100.000, nu $1.000.000, oricât vrei tu, care ar fi garajul perfect pentru tine, gen 3 mașini, dar trebuie să fie doar 3 mașini. Megane, RS. Nu mă, lăsați-l să zică. Lamborghini Uite, Urus, Așa. un Ferrari 458 Italia și un Rolls Royce. Bun. 4, ești nebun? Văd că dacă avem bani, avem gusturi bune, sincer. Da? Toată lumea dă Deci răspunsuri totul mișto. e bine numai că nu avem bani. Am înțeles. Prima parte, Tuturor trebuie să pui poză cu mașina lor. Faci porul la Audi cu te omor. Maxim, să pozezi janta sau ceva. Să-i faci mai multe poze, să-i faci să scrii și un anunț. Bă, nu, că dacă îi face pe partea la șofer, nu se vede unde e lovit. Schimba 4B6 cu Toyota Supra. Nu că am vândut Supra, nu mai vreau Supra. Dragoș, păi eu Ce am crezi zis, că ar fi prima mașină la mine? la tine, Da. NSX. E acolo, mare, eu am și zis că ar fi Mă bucur blasfemie. că eu eram Vălică. Și am... Să nu zic altcineva, că știi când a zis-o cineva... Și eu am zis că zice Alin W124. Deci e bine.
Un W12. Tu și tu puteți să vă dați seama la ce mă refer. Nu mă, gândește-te că dacă bugetul nu e o problemă... Ah, Bentley? Nu, mașina de Formula 1, de anul trecut, de la Mercedes. Mor. Bugetul nu este o problemă, băieți. Aia de anul trecut? Da, nu de acum 2 ani. Nu, W13 e aia. Nu, am zis bine W12. Da, e bine. W12 e... Nu, 2021 vreau. Aia în Că care... 2020... Aia în care a pierdut Hamilton? 2020... Da. Nu contează. Dar n-a fost vina mașinii. Cuțitul acolo. N-a fost vina mașină. N-a fost vina mașinii, au fost alte circumstanțe, nu o să le abordăm acum, da? Bă, și un Ariel Atom. Bă, tu te-ai dus numai pe circuit cu ele. Păi da, cu aia mergi, păi dă un pic, că Cu aia mergi pe cu stradă. W12-le Păi da, la adâncata doar. Dar cu aia merg pe stradă, cu Ariel. El și-a hate că a schimbat Supra. Da, nu lua cadrul ăsta, gata. Dragoș e pe OLX. Dar ce motor are? N-am văzut în viața mea așa ceva și nici măcar n-am auzit de așa Nu ceva te-ai în uitat viața la mea, Top jur. Gear? Nu știi ce? Nu te-ai uitat la Top Gear? Dar ce motor are? Nu. Păi acolo e șmecheria. Dacă are... Bă, mașina lui Montrecher e stricată rău. Dacă ar fi să mă iau după ce se aude de acasă, dacă mă înțelegeți, mi-ar trebui așa. 2 litri de Tiber. Mi-ar trebui așa. Mi-ar trebui un G, mi-ar trebui și mie un G AMG. Un G, dar nu de la plic. Da. Așa, bă, asta apare pe internet, bă, nebunilor. Așa, XC70, zic bine? Volo. Păi nu e, a zis. Bă, deci clipul ăsta e o problemă la sunet, la Coasta de Est. Am zis că dacă se aude de acasă, gen, pune și un G, pune și un Volvo și pune și o dubă, ești nebun, tot o dubă. Dar trebuia să le zic și pe astea ca să dau bine pe acasă. Ce mașini o să aveți în garaj dacă nu le legeți voi? Bună. Care fi asta? Ce facem vale aici? Una tocană a la furtune de frână, de schimbat. Furtune de frână plus lichid. Cam atât. Știi că n-ai scăpat de întrebarea aia. Dar clar din clasa japoneză ceva cu performanță ar fi fost oriceva de la Honda, pentru că e o Honda și trebuie să o arăți așa și am amintiri frumoase și lucruri frumoase cu ea. Dar nu știu dacă ar fi Honda sau Nissan. Din cauza ta, că mi-ai aminte. Ar fi ceva din respect și din dragoste. Ieri chiar am fost un pic pierdut așa cu valul, cu gândurile și nu dădeam seama exact cum, ce fel. Dar nu pot să zic că n-aș vrea NSX. Și nu știu, parcă se leagă multe lucruri când spui mașina aia, știi? Și care e treaba cu... Cu RBF-ul ăsta care îl ține o mână? Da. Treaba în felul următor, e un lichid cu un punct de fierbere mai înalt decât cel standard. Dar cel standard nu înseamnă că nu este bun, să nu ne înțelegem greșit. Dar în momentul când ai un motor cu putere mai mare, mergi mai puternic, ai nevoie de sistem de frânare foarte eficient și punctul de fierbere automat crește mai sus. Adică tu încălzești frânele mai repede, automat lichidul standard nu va face față. Și atunci trebuie să pui un lichid cu un punct de fierbere mai sus. Asta face acest lichid. Are un punct de fierbere mai sus decât cel standard. Deci, practic, dacă te duci pe Transalpina, dau un exemplu, cu un lichid standard are un punct mai slab, mai jos de fierbere, s-ar putea să fierbi lichidul de frână, să faci bule de aer în instalație și nu o să mai ai o frână eficientă. Deci, practicul ăsta poți să performezi pe o perioadă mai lungă de timp. Da, exact. În cazul în care vrei să faci asta cu mașina sau gen, vrei să ai tu o garanție că stai un pic mai bine pe partea de frâne, ceea ce... Da, și pentru o mașină standard, dacă îl folosești, nu faci un lucru rău, faci un lucru bun, îmbunătățești calitatea frânării în timp, nu imediat pe loc.
Unul la mână. 2, lichidul de frână se schimbă din 2 în 2 ani de zile. Din două motive. Unul, pentru că se degradează el, plus că poate să apară rezidul în el. Din cauza... Devine apos. Exact, exact. Și atunci el e indicat la 2 ani de zile sau ori de câte ori ai nevoie. S-ar putea să te duci pe rânca cu mașina aia și să-i fierbi frânele, să-i fierbi lichidul. Și o să trebuiască să nu mai vii la 2 ani, o să vii la un serviciu autorizat să-l schimbi. Poate avea un an lichidul de când îl aveți. E relativă treaba, e discutabilă. Așa că el se schimbă la 2 ani de zile dacă nu ai probleme, dar dacă ai probleme cumva cu sistemul de frânare, îl schimbi ori de câte ori e nevoie. Bănuiesc că e bine să-l verifici, chiar dacă se schimbă la 2 ani, să-l verifici. Clar. Clar trebuie verificat pentru că se poate verifica punctul lui de fierbire. Sau dacă e umiditate, dacă a intrat în contact cu apa, ceva, dacă are, se poate verifica cu un aparat de măsură special. Ceea ce asta faci doar în serviciu sau dacă ai tu acasă aparat omologat, să-ți măsori. Da, am mai făcut pe clipuri asta. Nu. Da. Cam asta e cu lichidul de frână. Și care îți face acum? Acum se aude, practic E o pompă de vacuum, ca să zic așa, care prin absorție se trage din fiecare etrier, se trage aerul până când vine lichid. După ce desfaci, faci 3 pedale. La cald, nu te grăbi cu pedal. Adică nu te grăbi cu pedal, lași cu pedal. Am tot timpul din lume. Ai strâns? I-am dat drumul. Trebuie să tragi ăla, ca să nu pleci cu unul. Bă, mă gândesc oare câți cai o să scoată Montrei din aia 333. Zici tu un pronostic. 420. 420? 398, zic eu. În sfârșit, suntem curioși să scrieți jos în comentarii care este garajul vostru ideal de 3 mașini. Încă o dată, aceeași regulă și la voi. Nu contează bugetul. Și pe lângă treaba asta, voiam să vă anunțăm că prietenii noștri de la Soundhouse au lansat o gamă profesională de navigații, marca T-Eyes. Lansarea oficială va fi mâine, 20 ianuarie 2023 și chiar acum puteți intra la noi pe Instagram să participați într-un concurs în care puteți fi unul dintre primii norocoși care să aibă bijuteria asta pe mașină. Deci, încă o dată, sunt dedicate. Intrați pe Instagram, ne vedem data viitoare. Pa, pa!